Realitatea este că eu ca președinte i-am spus-o și președintelui Voronin, și președintelui interimar Ghimpu, și președintelui Timofchică, soluția de viitor pentru Republica Moldova este unirea cu România. Este o soluție de viitor, de egal interes și pentru România și pentru Republica Moldova. Sigur, ar fi necinstit să spunem că o astfel de unire se poate face neținând cont că există o Transnistrie și că va fi imposibil de importat un conflict înghețat în interiorul Uniunii Europene, pe de o parte. Pe de altă parte, trebuie recunoscut faptul că Transnistria nu a fost pământ al României în istoria lui. A încercat să ascundem realitățile istorice și realitățile geopolitice este o greșeală, iar o construcție de reunificare a României cu Republica Moldova nu poate fi bazată decât pe realism. Iar realismul ne spune că în Uniunea Europeană nu va putea fi importat un conflict înghețat. Mulți spun, mulți cred că România ar face o favoare Republicii Moldova dacă această unire s-ar produce. Este greșit. România nu face nicio favoare Republicii Moldova dorind să realizeze unirea, dacă acest obiectiv va fi oficial declarat de statul român. Sigur, oficial declarat în momentul în care acest lucru ar fi bine primit și de autoritățile de la Chișinău. Adevărul este că și România, în mod egal, are nevoie de Republica Moldova. Cu cât un stat este mai mare în interiorul Uniunii Europene, ca populație, ca suprafață, ca resurse, cu atât este mai important și are greutate mai mare. Foarte mulți spun, da, bani, cât ne costă, aici nu este o problemă de bani, ci este o problemă de viitor. Viitorul României, un viitor temeinic, se poate baza și pe procesul de reunificare și pe procesul de reunificare cu Republica Moldova. De ce acest lucru trebuie adus în discuție și asumat? Pentru că interesele regionale ne obligă la o astfel de abordare. În momentul de față, Republica Moldova este frământată între două opțiuni, opțiunea independenței și opțiunea unirii cu România. Lucrurile s-au echilibrat în ultimii ani, din acest punct de vedere. Mi-aduc aminte, la începutul primului meu mandat, acest curent era foarte slab în Republica Moldova și îl găseai la oamenii în vârstă, la unii oameni în vârstă și la unii tineri. Astăzi, în general, tineretul este unionist, iar cei care își aduc aminte istoria și sunt încă, de bună seamă, sunt în viață și ei sunt un catalizator al unirii. De asemenea, bună parte din intelectualitatea de la Chișinău este favorabilă unirii. Problema este, se poate, iar părerea mea este că acum suntem într-un moment potrivit să discutăm cinstit, deschis, cu Chișinău, posibilitatea reunificării celor două state românești. Două state independente cu același popor, cu un singur popor.
De ce este util și de ce acum este momentul? Pentru că frământările din regiune ne arată că acolo unde nu există solidaritate se poate întâmpla orice. Iar Republica Moldova nu este ferită de surpriza intențiilor Federației Rusiei cu privire la menținerea ei în sfera de influență a Moscovei. Este cunoscut faptul că propaganda Moscovei este extrem de puternică la Chișinău. România a reușit să facă destul de puțin pentru a avea presă de limbă română. Vorbim de ProTV, vorbim de Postul Național de Radio, vorbim de Evenimentul Zilei, organisme de presă care, într-un fel sau altul, au fost susținute de statul român pentru a fi prezente cu programe de limbă română în Republica Moldova. Dar în raport cu presa de limbă rusă, este mult prea puțin. Iar informația în presa de limbă rusă vine distorsionată. Vine distorsionată și propagandistic orientată spre menținerea Republicii Moldova în așa zisa ei neutralitate. O eroare constituțională care va trebui corectată. Republica Moldova, datorită locului în care este așezată, nu poate fi neutră și nu poate fi în afara intereselor unor state din regiune. În afara intereselor Federației Ruse. Nu poate fi în afara intereselor Ucrainei. Nu poate fi în afara intereselor României. Nu poate fi. Deci cine garantează neutralitatea? Niciun vecin. Poate Marea Neagră. De aceea, în opinia mea, și îi rog pe politicienii de la Chișinău să-mi scuze sinceritatea, în opinia mea, Constituția trebuie modificată, Republica Moldova, prin obârșia poporului său, nu poate fi decât pro-occidentală și orientarea eu vreau în Uniunea Europeană, dar nu vreau în NATO, vreau să rămân neutru, este una necredibilă. Valorile Uniunii Europene sunt împărtășite și de blocul NATO. Dacă vrea să fie neutră Republica Moldova, conform Constituției, ce se face cu capacitatea de apărare a Uniunii Europene, care nu e neutră deloc, este destinată apărării intereselor Uniunii Europene. Deci avem niște fracturi de logică ce vor trebui corectate în viitor.